Irina mergea pe rândurile de pește ale pieței, situată aproape de locul ei de muncă. Astăzi a vrut să pregătească o cină specială pentru ea și Max. El părea tensionat în ultima vreme. Avea probleme cu afacerea lui. Irina nu știa exact ce face logodnicul ei. Avea o firmă care oferea servicii de reparații și construcții mici. Se pare că Max colabora în principal cu persoane juridice, magazine mici, studiuri și lucruri de genul acesta. Dar tânărul visa la mai mult. Și, așa cum înțelegea Irina, avea planuri destul de concrete. În curând totul va merge bine pentru mine, spunea Max cu entuziasm. Atunci vom trăi cu adevărat. Vom începe să călătorim în stațiuni. Am visat de mult să merg cu tine în Thailanda. Ne vom muta într-un loc mai plăcut. Nu ne vom refuza nimic. Și, în sfârșit, vom avea un copil. Aceste conversații îi încălzeau inima Irinei. Avea o familie, una adevărată. În sfârșit, avea pe cineva care îi păsa. Singurătatea era pur și simplu insuportabilă în ultima vreme. Așa s-a întâmplat că, de la 14 ani, Irina a crescut într-un adăpost. Mama ei a fost lovită de o mașină pe o trecere de pietoni nereglementată. Era deja întuneric, ploua, iar femeia se grăbea spre casă. Nu s-a asigurat de siguranța manevrei și s-a bazat prea mult pe semnul de circulație. Șoferul era băut, iar, așa cum s-a dovedit ulterior, a avut o criză de inimă chiar la volan. Totuși, acest moment cu inima a fost, probabil, inventat pentru ca pedeapsa să nu fie prea severă. Oricum, Irina a rămas fără mamă, iar tatăl ei nu l-a cunoscut niciodată. A plecat de lângă concubina sa când fetița avea doar 3 ani. Și de atunci nu a mai avut niciun semn de viață. Totuși, bunica a spus întotdeauna că este mai bine așa. Se pare că tatăl Irinei nu era un om prea bun și le provoca mereu probleme celor din jur. Așa că Irina a fost crescută de mama și bunica ei până la 14 ani. După tragedia cu mama, bunica a preluat, desigur, tutela nepoatei. Cum altfel? Au fost mereu împreună, în 3, trăind în apartamentul pe care bunica l-a moștenit de la părinții ei. Au făcut față vieții împreună, împărțind tristețile și bucuriile. Irina a considerat-o pe bunica sa un părinte adevărat. Dar moartea tragică a fiicei unice nu a trecut fără urme pentru femeia în vârstă, iar în curând viața mamei îndoliate a fost curmată de un accident vascular cerebral. Așa că Irina, fiind încă un copil, a rămas singură pe întreaga lume. Nu, avea câțiva veri îndepărtați, dar nu comunicau aproape deloc. Așa că, desigur, nimeni nu s-a gândit să ia în familie fetița orfană. Irina a ajuns în orfelinat. Era greu pentru un copil crescut acasă într-un astfel de loc. Irina nu a fost niciodată răsfățată, nu erau bani, dar bunica și mama ei o iubeau, aveau grijă de ea, o tratau cu bâlâândețe și dragoste. Aici erau educatori nervoși, care se uitau la copii ca la oameni de rang inferior, adolescenții furioși, care își construiseră o ierarhie clară și îi subordonau pe cei mai slați și neajutorați. Irina a ales strategia de supraviețuire, să fie mai tăcută decât apa, mai joasă decât iarba, să nu iasă în evidență. Așa au trecut 4 ani. Irina a învățat destul de bine, așa că a fost trimisă de la orfelinat la un colegiu economic după clasa a 9-a, astfel că, la momentul absolvirii orfelinatului, fata avea deja o profesie în mână. Irina își va aminti mereu ziua în care s-a întors acasă. A ieșit pe poarta orfelinatului, singură, fără însoțitori. A simțit că poate merge oriunde, fără să răspundă în fața nimănui. Aceasta o îmbăta și chiar îi provoca o ușoară amețeală. Aici era, mult așteptata libertate. Irina nu a așteptat autobuzul. A mers pe jos spre casă. Știa bine drumul. Da, era departe, desigur. Dar voia să se dezmorțească, să-și ordoneze gândurile, să revină puțin în sine. De asemenea, îi plăcea să meargă. Și iată-le, casa ei natală. Și curtea în care a trecut copilăria Irinei. Aici nu s-a schimbat mare lucru în ultimii 4 ani, pe care fata i-a petrecut în orfelinat. Chiar și bătrânele de la intrare erau aceleași. De altfel, s-au bucurat de revenirea Irinei, au zâmbit, au început să o întrebe și să-i ofere sfaturi. Fata a stat puțin cu ele, apoi s-a îndreptat spre casă, în acel apartament unde cândva a fost atât de fericită cu mama și bunica. Apartamentul a întâmpinat-o cu liniște.
Irina a deschis imediat toate feroneriile pentru a lăsa aer proaspăt înăuntru. Praful, pânzele de păianjen, neglijența. Fata s-a apucat repede de curățenie. Speranțele pentru o minune nu s-au împlinit. Apropiindu-se de ușa de intrare, Irina își imagina dintr-un motiv oarecare o imagine complet diferită. Aceste dorințe erau lipsite de logică și, cu toate acestea, Irina își vedea în vise apartamentul neatins, camerele confortabile și locuite. Bunica, care se agita în bucătărie, încercând să pună masa cât mai repede pentru a-și hrăni nepoata cu ceva gustos. Mama, ieșind din sufragerie cu un zâmbet fericit pe față, căci în sfârșit fiica ei a venit acasă. Apartamentul era gol și rece. Probabil, tocmai în acel moment Irina a realizat în mod definitiv că acum este singură pe acest pământ. A început viața ei independentă. Și acum totul depindea doar de ea. Irina avea bani pentru început. În timp ce se afla în orfelinat, pensia pe care o primea pentru pierderea susținătorului era acumulată pe un cont special. Și avea chiar și o educație decentă. În general, putea trăi. Irina nu a stat pe gânduri. Aproape imediat s-a angajat contabilă la un magazin situat aproape de casă. Salariul era mic, dar șeful era binevoitor. Așa că fata a reușit chiar să se înscrie la universitate pentru a obține o diplomă. Voia să îndeplinească visul bunicii și mamei, să obțină o educație superioară. A terminat studiile, a găsit un loc de muncă mai bun. Totuși, acum trebuia să călătorească în centrul orașului. Dar salariul compensa toate aceste neplăceri. De asemenea, perspectivele de carieră la noul loc erau mult mai atrăgătoare. Irina a crescut, a devenit mai încrezătoare în sine și mai puternică. A încetat să-i fie frică de viitor, pentru că a înțeles că se descurcă foarte bine cu tot. A făcut noi prietene. Uneori chiar au avut loc romane în viața tinerei fete simpatice. Dar toate s-au încheiat inevitabil cu o rapidă dezamăgire. Irina, în principiu, era mulțumită de viața ei. Nu avea nevoie de bani. Nu se răsfăța, desigur, dar avea suficient pentru mâncare, îmbrăcăminte și distracții. Se descurca destul de bine. Chiar a reușit să facă unele reparații în apartament și să-și schimbe mobila. Dar singurătatea, imposibilitatea de a împărtăși cu cineva drag și iubit ceea ce simțea în suflet, dorința neîmplinită de a se apropia de un umăr cald, de a primi sprijin, toate acestea, desigur, începeau să o apese. Avea, desigur, prieteni și colegi. O iubeau pentru natura ei ușoară, pentru determinare, pentru sensibilitate și capacitatea de a oferi sprijin în momente dificile. Dar nu era deloc același lucru. Prietenii sunt buni. E minunat să stai împreună la o cafea sau într-un bar, să te plimbi pe străzile orașului, să te distrezi în club la discotecă. Dar apoi toți se dispersează, se îndepărtează, se risipesc. Fiecare are viața lui, în care există o casă, confort, căldură, oameni dragi. Iar Irina este singură și singură. Pentru a suferi mai puțin din cauza singurătății, fata și-a luat un pisoi, petișca. A găsit pisoiul la ușa unui magazin unde a lucrat înainte. Era ud, jalnic, miaunând tare. Inițial, nu era clar dacă acest ghem de blană va supraviețui sau nu. Dar Tișca a supraviețuit. Datorită eforturilor Irinei, el a devenit o pisică mare. Bâlând, sensibil și incredibil de inteligent. Cu el a fost mai vesel, desigur, dar totuși Irinei îi era adesea frig și singurătate. Totuși, în inima ei trăia speranța că va întâlni cu siguranță omul ei și va putea să-și formeze propria familie, în care toți vor fi calzi și confortabili. Cu siguranță va avea un soț iubitor și copii, 2 sau poate chiar 3 micuți. Gândurile despre asta o făceau să se simtă mai bine. Persoana potrivită, bărbatul cu care ar dori să-și construiască o astfel de familie, tot nu apărea. Odată, cu ocazia sărbătorilor de anul nou, Irina, împreună cu prietenele ei, a decis să facă un experiment neobișnuit pentru orașul lor, un tur de bar cu un microbuz. A fost ceva nou. Autobuzul ducea grupuri vesele prin barurile orașului. Opririle durau aproximativ o oră. Aveai timp să dansezi și să degusti băuturile locale. Și toate acestea pe muzică, râsete, glume. În curând, grupurile disparate din microbuz s-au amestecat, s-au unit. Oamenii erau prietenoși, pozitivi, tineri.
A fost minunat să călătorești cu autobuzul împodobit cu ghirlande colorate pe străzile orașului. Max, el era unul dintre participanții acestui mini-tur. Se afla în partea din spate a microbuzului, împreună cu prietenii săi. Irina l-a observat imediat. Înalt, sportiv, cu dinți albi. Avea ochi de o culoare uimitoare, turcoaz înghețat. Uneori se întâlneau privirile și zâmbeau ușor unul altuia. De fiecare dată, inima Irinei se oprea dulce. Îi dorește foarte mult ca acest tânăr să vină la ea, să vorbească. Și a venit, aproape de sfârșitul turului vesel. Spre deosebire de prietenii săi, el era complet treaz. Băiatul nu a băut, deoarece, așa cum s-a dovedit în curând, trebuia să conducă mai târziu. Străinul minunat i-a spus că îl cheamă Max și a recunoscut că o admirezi pe Irina încă de la începutul călătoriei lor comune. Cuvintele lui sunau sincer, ochii lui priveau cu bâlâândețe și căldură. Și, în general, de la el emana o aură specială, atrăgătoare, liniștitoare. Irina nu putea găsi cuvintele pentru a descrie măcar pentru sine propriile sale senzații. În general, lângă Max se simțea bine, ușor și plăcut. Și asta se întâmpla extrem de rar când un străin îi vorbea. Nici o jenă, nici o rușine. Irina parcă îl cunoștea pe Max de 100 de ani. S-au așezat pe un scaun lângă, iar conversația a decurs ușor și faiersk. Prietenele Irinei, observând asta, s-au retras tacticos. Prietenii lui Max au încetat, de asemenea, să-l mai deranjeze. Probabil, toată lumea a înțeles. Apoi au fugit, Irina și Max, fata, desigur, și-a anunțat prietenele. Acestea chiar i-au cerut lui Max să o sune când se va întoarce acasă. Intenționat, tare, să știe străinul frumos că totul este sub control. Au umblat prin orașul nocturn, împodobit pentru anul nou se cunoșteau, aflau lucruri unul despre altul. Irina i-a povestit despre sine, sincer și deschis, fără ocoișuri. Max a fost uimit de câte încercării a avut de înfruntat această fată fragilă și frumoasă. Ei bine, ești uimitoare. Probabil, eu nu aș fi reușit. Dar tu ai rezistat. Și încă atât de demn. Ești eroul meu. Irina s-a înroșit la aceste cuvinte. Nimeni nu i-a spus vreodată că este un erou. Și, într-adevăr, a fost nevoie de eforturi pentru ceea ce are acum. Probabil, într-adevăr, este un erou. Max i-a povestit și el despre sine. S-a născut și a crescut într-un sat. A venit în oraș pentru studii. A învățat să fie sudor. A servit în armată. S-a angajat. Nu câștigă atât de mult pe cât și-ar dori, dar îi ajunge pentru a plăti chiria unei garsoniere mici și, în general, pentru viață. Perspectivele sunt foarte grandioase. Am deja ceva asemănător cu o firmă, lucrăm neoficial cu băieții, dar avem clienți, ne apreciază deja. Banii vin încet. Trebuie să ne legalizăm, probabil, deja. Atunci se vor deschide perspective complet diferite, dar cu asta e multă birocrație. În general, Max era un antreprenor începător, plin de speranțe, planuri și dorința de a munci. Acest lucru nu putea să nu inspire respect, o astfel de determinare. Vreau o casă mare, cu o curte și o grădină, și să am neapărat o piscină în curte, își împărtășea Max planurile. Și o soție iubitoare și înțelegătoare, nu una ca majoritatea fetelor moderne, capricioase, pretențioase, leneșe. Irina a dat din cap. Atitudinea lui Max îi plăcea, iar fata se străduia din răsputeri să demonstreze că nu este ca aceste prințese capricioase. Ea era o persoană adultă, independentă, în ciuda vârstei sale fragede. O persoană capabilă de sentimente profunde și relații serioase. Îi plăcea foarte mult să-i placă lui Max, dar, se pare, nu era nevoie să se străduiască special pentru asta. Max o privea deja cu ochi îndrăgostiți și o copăleșea cu complimente. Niciodată Irina nu s-a simțit atât de dorită, de prețuită și iubită. Au început să se întâlnească, totul ca la carte, întâlniri, plimbări împreună și chiar călătorii. Max nu putea petrece mult timp cu iubita sa. Tocmai își înregistrase firma, așa cum plănuise, și a început să o dezvolte. Desigur, acest lucru îi lua multă energie, timp și bani. Dar în fiecare minut liber încerca să fie cu iubita sa. Irina îl întreba despre afacere. Era cu adevărat interesată. Dar tânărul se ferea. Nu contează,
Totul decurge bine. Se pare că se conturează perspective destul de bune, dar detaliile nu sunt foarte captivante și impresionante. Cel puțin, deocamdată. Ei bine, aș vrea să știu. Chiar îmi doresc. Mai ales, poate că te pot ajuta cu documentele. Până la urmă sunt contabil. Știi, sunt atât de obosit de toate acestea, încât nu mai am deloc chef să vorbesc despre afaceri și în afara muncii. Irina a dat din cap. Nu a insistat. Înțelegea starea lui Max, simțea starea lui, dar dacă nu vrea să vorbească, nu e nevoie. Au și așa despre ce să discute în privat. Max nu prea îi plăcea să vorbească despre familia lui. Irina știa că nu și-a cunoscut tatăl. Mama l-a adus pe tatăl vitreg în casă când fiul ei avea doar 4 ani. În curând, în familie au apărut alți copii, surori și un frate mai mic. Tatăl vitreg s-a dovedit a fi o persoană dură, judecând după toate. Max nu a intrat în detalii, dar din notițele lui scurte, Irina a înțeles că părintele îl pedepsea pe Max, pe atunci un băiat foarte mic, îl bătea cu cureaua, îl privea de mâncare și de plimbări. Și, Doamne ferește, dacă ceva nu mergea bine. Așa că Max, se pare, a fugit de acasă la o vârstă foarte fragedă, în viața independentă. Despre relația cu mama, Max nu a vorbit prea mult. Dar Irina a înțeles că aceasta nu se interesa de problemele fiului ei mai mare. În centrul atenției ei erau noul soț și copiii lor. Așa că Max se simțea deprisos în propria familie. Și înțelegea că nu se poate baza pe nimeni, în afară de el însuși, desigur. Dar Max avea ambiții. Voia să realizeze ceva în viață, să devină financiar independent, chiar bogat. Banii sunt libertate, repeta Max de mai multe ori. Ochii lui străluceau. Dacă ești bogat, toată lumea te respectă. Poți merge sau zbura unde vrei. Poți să le spui oamenilor în față ce crezi despre ei, în loc să înduri abuzurile unui șef idiot, care este mult mai prost decât tine. Irina dădea din cap. Era greu să nu fi de acord cu cuvintele lui Max în general. Tânărul avea și el o soartă complicată. Poate că în unele privințe i-a fost mai ușor. Cel puțin, nu a ajuns în orfelinat și nu a suferit pierderea celor dragi. Dar a fi un copil neglijat în propria familie, a suporta bătăi de la cineva care ar trebui să te protejeze și să aibă grijă de tine, este pur și simplu monstruos. Poate că tocmai din aceste circumstanțe s-a format caracterul lui Max, este o persoană puternică și determinată, care știe exact ce vrea de la viață. Și totuși, Irina îi părea foarte rău pentru băiat. Gândul la ceea ce a trebuit să îndure în propria familie îi aducea lacrimi în ochi. Totuși, fata își ascundea aceste sentimente de iubitul ei. El nu îi plăcea să fie compătimit. Irina i-a propus lui Max să se mute la ea. La acel moment, se întâlneau deja de aproximativ 2 luni. Relația devenise destul de apropiată și de încredere. Fata înțelesese de mult. Aici este omul cu care vrea să petreacă serile și să întâmpine zorile. Așa că de ce să mai aștepte? Max a primit propunerea Irinei cu bucurie. A zâmbit larg. A îmbrățișat fata. Este pur și simplu magic. M-am temut să cred că și tu vrei să fii atât de mult cu mine. La fel de mult cum vreau eu să fiu cu tine. Îmi cer scuze. Mă exprim confuz. Am înțeles totul. A dat din cap Irina. În sufletul ei cântau privighetorile. Se îngrijora. Se temea. Dar ce se întâmplă dacă Max începe să se eschiveze, să inventeze scuze, dar nu niciun indiciu în această direcție? Și au început să trăiască ca o familie. A fost cu adevărat magic. Acum Irina avea lângă ea persoana pe care a visat mereu. Putea să-i spună lui Max orice. Acesta o înțelegea pe iubita sa dintr-o privire și știa întotdeauna cum să o sprijine, ce să facă pentru a o bucura. Afacerile lui Max mergeau bine, dar afacerea și munca îi luau mult timp și energie. Deseori, băiatul nici măcar nu dormea acasă, iar Irina adormea din nou singură în patul ei. Dar acum era cu totul altceva. Căci fata știa că are o persoană dragă și apropiată. Doar că astăzi este foarte ocupat, dar mâine vor fi din nou împreună la cină, discutând despre știrile zilei, cu televizorul bâzâind în fundal. Poate că Max va găti chiar ceva, dacă se va întoarce acasă mai devreme decât Irina. Apropo, băiatul nu uita niciodată să o sune pe iubita sa pentru a o anunța că se va întârziat sau că nu va veni deloc noaptea. Și ea a început, de asemenea, să-i spună despre planurile ei. De exemplu,
dacă se gândea să se plimbe după muncă cu prietenele prin magazine sau să meargă la film. Ciudat, dar aceste raportări îi plăceau în mod special Irinei. În trecut, nu anunța pe nimeni unde și cât timp va fi plecată. Iar acum a apărut o persoană căreia îi pasă foarte mult să știe, căreia nu este indiferent. Pare un lucru obișnuit, dar Irina, petrecând atât de mult timp în singurătate, aprecia aceste mici detalii. Și, foarte recent, Max i-a făcut o propunere. A fost neașteptat. Nu, Irina înțelegea că, cândva, se vor căsători. Nu își imagina alt viitor. Se potriveau prea bine unul cu celălalt. Pur și simplu ca două jumătăți ale unui întreg. Max avea foarte multă grijă de ea. Când era bolnavă, îi pregătea băuturi vitaminizate și supe de pui. Întotdeauna se asigura că iubita lui nu este foame, că are bani pe card. Nu, Max nu era un bogat care să o îmbogățească pe Irina, cel puțin nu încă. Dar era important pentru el să știe că jumătatea lui are bani pentru transport și pentru prânz. Era emoționant. Și Irinei îi plăcea să aibă grijă de el. Cu o plăcere deosebită, îi pregătea ceva gustos. Cu o inspirație deosebită. Și totuși, propunerea de căsătorie a fost o surpriză, pentru că părea că nu era momentul potrivit. Amândoi lucrau din greu, încercând să se stabilizeze. Banii erau puțini. Max investea tot timpul în afacerea sa în dezvoltare. Și tot ce câștiga, investea în firma sa nou-născută. Trăiau practic dintr-un salariu nu foarte impresionant al Irinei. Cu toate acestea, fata nu era deloc îngrijorată de asta. Și Max, din când în când avea totuși bani, îi făcea surprize. Ori un buchet mare de flori, ori o jucărie de pluș, astfel de gesturi de atenție care îi încălzeau sufletul. Pur și simplu îmi place să văd zâmbetul pe fața ta. Dacă aș putea, aș arunca la picioarele tale mult mai mult. Bijuterii, blănuri, ce mai iubiți voi, femeile? Noi iubim oamenii care ne iubesc și ne apreciază, zâmbea Irina în răspuns. Și aceasta era o adevărată adevăr. În general, părea că nunta era încă departe, pentru că, ei bine, voia o sărbătoare frumoasă, iar o ceremonie necesită investiții financiare. Numai că acum nu erau bani. Dar Max i-a dăruit totuși Irinei un inel, îngenunind, exact ca în filmele populare. Și a pus acea întrebare. Vrei să te căsătorești cu mine? Pe spatele Irinei au alergat furnicile. Nasul i s-a înțepat de lacrimile care se apropiau. A fost un moment atât de emoționant. Chiar și respirația i s-a oprit pentru o clipă. Desigur, mă voi căsători. A sărit Irina în brațele iubitului ei. Max a îmbrățișat-o. A început să o mângâie pe păr și pe umeri. M-ai făcut cea mai fericită persoană din lume. Nu credeai că mă voi îndoia? Nu știu, dar m-am îngrijorat foarte mult. În general, a doua zi au depus cererea la oficiul stării civile. Nunta lor urma să aibă loc în 3 luni. Ar fi putut să fie mai devreme, dar atunci fără o ceremonie festivă. Doar formalizarea documentelor. Dar Irinei îi plăcea să aibă o sărbătoare. Cu muzică, ținute frumoase, poate chiar și porumbei. Fata visa să facă ziua nașterii familiei lor de neuitat și specială. Max se părea că nu era încântat de ideea ei, dar a înțeles cât de important este pentru mireasă și a susținut-o pe Irina. Au decis să se descurce fără o sărbătoare grandioasă cu mulți invitați și cu un prezentator. Era suficientă o ceremonie festivă. Pentru că, din nou, problema financiară. Toate acestea sunt foarte scumpe. Și pe cine să invite? Cu prietenii pot să stea la o masă în cafenea. Iar Irina nu are rude. Are câțiva unchi și mătuși îndepărtați, dar au reacționat liniștit la faptul că nepoata lor a ajuns în orfelinat. De ce ar avea Irina astfel de oameni la nunta ei? Max, de asemenea, nu era dornic să împărtășească bucuria cu familia sa. Tatăl vitreg și mama l-au rănit foarte mult în timpul creșterii lui Max și acum sunau doar din când în când, doar pentru a-i cere băiatului bani, deși acesta avea și el mare nevoie de ei. Max le dădea câteva monede, pe care, desigur, nimeni nu se gândea să îi le returneze. Ei cred că, fiind eu om de afaceri, pot să câștig bani cu lopata. Se împărtășea cu Irina. Și dintr-un motiv oarecare, ei cred că le sunt datorii pentru ceva, pe viață. Numai că nu înțeleg pentru ce. Mi-am cheltuit toată viața pe ei și pe copiii lor.
Probabil că ar trebui să-mi mulțumesc părinților că nu am ajuns, ca tine, în orfelinat. Irina îl îmbrățișa de fiecare dată când Max vorbea despre familia lui. Îi părea rău pentru iubitul ei. Nu putea să-și imagineze ce a trebuit să suporte în copilărie. Dar Max nu se răspândea în detalii, nu-i plăcea să-și amintească de asta. Dar deja din modul în care îi apărea fața când vorbea despre cei dragi, multe deveneau clare. De ce nu întrerut complet legătura cu ei? A întrebat odată Irina. Văd că te deranjează de fiecare dată. Ei bine, cum să-ți spun? Totuși, sunt rudele mele și sunt în dificultate. Ți-am spus, sora mea mai mică are o boală la inimă. Irina a dat din cap. Ei bine, pentru tratament iarăși sunt necesari bani. Cum să refuzi? Irina a suspinat greu. Da, logodnicul ei era un om decent și cinstit. În ciuda tuturor celor ce a trebuit să suporte în copilărie, nu putea să-și abandoneze rudele într-o situație atât de gravă. Probabil că, dacă Max s-ar întoarce de la sora bolnavă și de la problemele părinților, poate Irina chiar ar înceta să-l respecte, pentru că nu ar mai fi fost Max al ei, nobil, sincer, responsabil. Irina s-a oprit la taraba cu file de păstrăvă. Acele bucăți se arătau destul de apetisant. Dar prețul. Probabil că vor veni vremuri când Irina nu va mai acorda atenție prețurilor. Max vorbește mereu despre faptul că firma lui se va dezvolta în curând. Recent, mama lui Max a sunat din nou fiul. Irina a auzit din întâmplare această conversație. A înțeles imediat. Iubitul ei era solicitat să dea bani. Din nou. De unde să iau acum o astfel de sumă? A trecut Max, iritat, fără să bănuiască că Irina l-aude. Asta necesită timp. Nici eu nu pot aduna atât de mult acum. La celălalt capăt, cineva îi explica ceva îndelung. Max tăcea, doar suspina din când în când. Pe fața lui se citea furie și dispreț. Da, un astfel de disonant. Pe de o parte, ajuta rudele, cât putea. Pe de altă parte, uneori nu putea să-și stăpânească emoțiile din cauza supărărilor, din cauza copilăriei reci și grele și a atitudinii consumiste. Din nou părinții? A întrebat Irina, când logodnicul ei a apăsat pe butonul de închidere. El a ridicat spre ea o privire puțin confuză. Ai auzit tot? A întrebat Max, expresia lui de neplăcere s-a transformat treptat într-un zâmbet cald, adresat miresei. Îmi pare rău, nu am făcut-o intenționat. Nu ai pentru ce să te scuzi. Mai ales că nu am secrete de la tine. Da, din nou mama, pentru tratamentul alergiei este necesară o sumă rotundă și urgentă. Ea apasă pe sentimentul meu de vină, pe faptul că nu mai are pe nimeni să-i ajute. Apelează la sentimentele de rudenie și, ceea ce este cel mai rău, descrie consecințele teribile ale bolii surorii, dacă nu se face nimic. Manipulări obișnuite. A clătinat din cap Irina. Nu te lăsa prins. Manipulări. Da, dar lerei chiar este rău, iar bani nu sunt. Am primit o primă și acum îți voi trimite. Serios? A spus Max. Mi-e atât de jenă. Ce spui? Suntem familie, iar în familie toți se sprijină reciproc. Cât pot. Ești pur și simplu minunat. Și totuși, Irina a văzut că lui Max îi era jenă. Se rușina că trăiește în apartamentul ei și, în esență, pe cheltuiala ei. Practic, toată câștigul lui se ducea în dezvoltarea unei afaceri tinere și promițătoare și în ajutoare periodice pentru rude. Și acum, această primă, pe care Irina a trimis-o pentru tratamentul lerei. Max era fericit că sora sa va primi medicamentele necesare. Dar în același timp, el simțea clar vina față de Irina. Îi era greu. Și mai era ceva cu noua lui firmă care nu mergea prea bine. De aceea Irina a planificat această cină specială, pentru ca amândoi să se relaxeze, să vorbească din suflet, să petreacă timp plăcut într-o atmosferă romantică. De aceea fata mergea acum printre rândurile de pește de pe piață. Punga de hârtie deja era întinsă de o sticlă de vin. Își dorea ca în seara aceea totul să fie pur și simplu perfect. Și deodată, cineva a strigat-o pe Irina, și anume pe nume, o voce de femeie. Fata s-a întors în căutarea sursei sunetului și, spre uimirea ei, s-a întâlnit cu privirea ochilor negri ai unei țigănci. Era o tânără, cam de aceeași vârstă cu Irina, frumoasă cu o frumusețe exotică și strălucitoare, cu pielea impecabilă, pomeții bine conturați, buze pline frumos conturate, sprâncene negre și lungi,
adunate într-o coadă. Ochii ei erau uimitori. Parcă ardeau prin interior. Era greu să îndepărtez privirea de la acești toți. Pentru o secundă, Irina a avut chiar o idee. Poate, hipnoză? Țiganca se apropia cu pași încrezători de Irina. Era îmbrăcată așa cum se cuvine pentru ghicitoare. O fustă colorată până la pământ, o bluză strălucitoare cu mâneci largi. Numai adidașii ieșeau din stil. Spre uimirea ei, aceste haine colorate îi stăteau incredibil de bine posesoarei. Irina, trebuie să vorbim. Țiganca era deja foarte aproape și o privea direct în ochi. De unde știți cum mă cheamă? Știu multe, nu am timp să explic de unde, și nici nu e important. Avem o problemă mult mai urgentă. Irina a simțit frică. Străina se comporta prea încrezător și acționa insistent. În cap i-au apărut imediat poveștile despre ghicitoare care hipnotizau și jefuiau oamenii. Nu te teme de mine, fața țigăncii s-a luminat cu un zâmbet albicios. Doar vreau să te ajut. Nu sunt escroacă, nu voi lua niciun ban de la tine. Te voi ajuta și astfel mă voi salva și eu. Așa că îmi vei face o favoare dacă îmi dai voie să te ajut. Nu înțeleg nimic. De ce să mă ajuți? Totul este bine, pur și simplu minunat. Doar că nu observi nenorocirea care se abate asupra ta. Dar eu sunt acum fericită. A început să se certe Irina. Îi dorea foarte mult să scape de țigancă, iar pentru asta pur și simplu să plece nu era suficient. Trebuia să-i dovedească insistenței străine că ea, Irina, nu are nevoie de ajutor. Acum totul este bine. Nu am fost atât de fericită de mulți ani. Te înșeli. Găsește-ți altcineva. Irina a fost pe punctul de a spune altă victimă, dar s-a oprit la timp. Nu voia să atragă asupra ei negativitatea acestei frumoase, dar atât de ciudate țigănci. Nu-i avea încredere, a spus deodată interlocutoarea Irinei, uitându-se direct în ochii ei. Nu-i avea încredere. Logodnicul tău nu merită încrederea ta. Și nici dragostea. Este periculos. Nu te căsători cu el. Irina a rămas fără cuvinte. Țiganca știa prea multe despre ea, nu doar numele, ci și faptul că Irina se pregătește să se căsătorească cu Max, dar ei nu spusese nimănui despre viitoarea nuntă, pentru că nu plănuiau o ceremonie cu mulți invitați, se gândeau doar să se căsătorească, să organizeze o sărbătoare pentru doi, iar mai târziu, când se vor stabiliza și vor deveni bogați, să organizeze o aniversare de nuntă cu fast. Numai că de unde putea ști asta țiganca? Irina a simțit un fior neplăcut în stomac. Nu te teme de mine, țiganca a apucat-o pe Irina de mână. Ciudat, dar acest gest a avut într-adevăr un efect liniștitor. Nu de tine trebuie să te temi, ci de el. De cine? De logodnicul tău. De cine altcineva? Este rău. Nu este ceea ce pretinde a fi. Nu te căsători cu el. Irina a simțit cum un val de gheață ascuțit a trecut prin corpul ei. Inima îi bătea repede, respirația i-a fost tăiată. Fata știa un lucru, dorea să fie cât mai departe de această țigancă cu aberațiile ei. Irina și-a întors mâna, s-a întors și a mers rapid spre ieșirea de pe piață. Nu a cumpărat pește. Nicio problemă, va intra în supermarketul de lângă casă, iar acum, departe de aici. După câțiva pași, Irina s-a întors să verifice dacă ciudata fată o urmărește. Nu, țiganca nu era nicăieri. Chiar era uimitor cum a reușit să dispară atât de repede în mulțime. A trecut prin minte o idee ciudată, poate că a fost totul doar o iluzie. Poate că discuția cu țiganca a fost ceva de genul unei halucinații, mai ales că și capul Irinei se învârtea, iar niște pete dansau în fața ochilor ei. Pur și simplu oboseala își spunea cuvântul, sau poate că tensiunea arterială a scăzut brusc. Poate că și una, și alta. În general, fata a decis să uite întâlnirea ciudată și să se concentreze pe pregătirea cinei și să o facă în timp ce urmărea serialul ei preferat, pentru a nu lăsa gândurile îngrijorătoare să invadeze mintea. Dar gândurile, desigur, au continuat să vină. Irina se gândea constant la țigancă, chiar și-a tăiat un deget în timp ce curăța peștele. Nu se putea concentra pe nimic. Irina era mai sigură de Max decât de ea însăși. Nu întâlnise niciodată o persoană care să o trateze atât de delicat și cu grijă. Numai că acum în capul ei se învârteau constant cuvintele țigăncii, nu-i avea încredere, nu te căsători cu el. Ar fi vrut să nu se gândească la ele, dar dintr-un motiv oarecare, gândurile persistau.
Seara, Max s-a întors acasă și s-a bucurat atât de mult de cina romantică pe care Irina o organizase, încât pentru o vreme toate îndoielile fetei au dispărut. Se simțea fericit alături de acest om și știa că îl face și pe el fericit. Ce dacă o țigancă semi-inteligentă a spus ceva pe stradă? Apoi Max a fost sunat din nou. A ieșit în altă cameră, chiar a închis ușa după el. Mai târziu a explicat că mama lui îl deranja din nou. Se plângea de viață, cerea bani. Și Max pur și simplu nu dorea ca Irina să-l vadă supărat și deranjat, de aceea s-a izolat. Numai că acum Irina, dintr-un motiv, oarecare nu putea să-i acorde încredere necondiționată logodnicului ei. Ceva o împiedica. Cuvintele țigăncii se repetau din nou și din nou în minte. În ziua următoare, Irina a întârziat la muncă. Rapoartele trimestriale necesitau o implicare și concentrare totală. A ieșit din birou deja în amurg. Voia să cheme un taxi, dar i-a fost milă de bani. Așa cum erau la limită. Mai ales după ce a trebuit să trimită prima pentru tratamentul surorii lui Max, poate, desigur, să-l sune pe Max, el merge cu o mașină veche, ruginită, care scârție, dar, cel mai important, este în stare de funcționare. Max era bucuros și de asta, mai ales că un om de afaceri fără mașină este ca fără mâini. Dar Irina nu a vrut să-l deranjeze pe logodnic. Știa că în seara aceea avea o întâlnire cu un partener de afaceri important. Chiar acum, probabil. Această persoană putea face multe pentru dezvoltarea firmei lui Max. Nu, Irina nu va deranja iubitul în acest moment responsabil. De aceea s-a îndreptat spre stație, sperând că nu va trebui să aștepte mult autobuzul. Drumul ei trecea pe lângă piața aceea, unde a avut loc discuția ciudată cu țiganca. Desigur, porțile erau deja închise, era prea târziu. Dar lângă gardul pieței, în spatele unui chioșc de ziare abandonat de mult, Irina a dat din nou peste aceeași tânără țigancă frumoasă. Bună, Irina! Te aștept de mult aici. Tu mă urmărești, sau ce? S-a indignat fata. Nu te enerva. Apropo, mă cheamă de ea, dar nu e nevoie să mă prezint. De undeva știi deja numele meu. Te rog, nu-i avea încredere logodnicului tău. Din nou cu ale tale. Înțelegi, acum soarta ta face o bifurcație. Dacă mergi pe un drum, te așteaptă o viață grea din cauza logodnicului tău. El îți va lua totul. Va trebui să începi de la zero, să te recuperezi mult timp. Pe acest drum vei ajunge în povești neplăcute. Acolo vor fi și bifurcații. Și unele drumuri duc la tragedii întunecate. Multe drumuri. Dar dacă alegi alt drum, viața ta va fi luminoasă. Vei întâlni o persoană bună și frumoasă. O vei recunoaște imediat. Iar logodnicul tău te împinge spre tragedie și întuneric. Intenționat, special, s-a strecurat în încrederea ta. Văd că îl iubești din toată inima și ai încredere în el. Dar nu trebuie să ai încredere în el. Nu. Vei rămâne fără apartament. Lasă-mă în pace, a strigat Irina direct în fața țigăncii. Nu vreau să mai ascult aceste aberații. Irina a mers mai departe. Deia a urmat-o, păstrându-se puțin mai la distanță și continuând să vorbească. Crede-mă, nu poți avea încredere în el. Te va înșela, te va distruge. Este rău. Dar ce-ți pasă ție de mine? A exclamat Irina, întorcându-se peste umăr spre țigancă. Ești o persoană bună și luminoasă. Meriți fericirea. Și eu merit, ajutându-te. Mă salvezi pe mine. Irina a doar hârșit și a accelerat pasul. Cu atât mai mult că a observat autobuzul apropiindu-se de stație. A avut noroc. A reușit să sară în ușile care se închideau. Din fereastra autobuzului care pleca, se uita la Deia, care o urmărea cu privirea. Fața țigăncii era îngrijorată și tensionată. Acasă, Irina nu putea scăpa de gândurile îngrijorătoare. Totul putea fi pus pe seama întâmplării. Ce dacă o țigancă insistentă a aflat din întâmplare numele Irinei și a încercat să-i smulgă bani sau telefonul? Ei bine, să o păcălească, într-un cuvânt. Dar acum Deia o întâlnise din nou. Și ea aștepta evident ca Irina să o avertizeze din nou că nu trebuie să aibă încredere în logodnic. De data aceasta, țiganca s-a prezentat chiar. Părea convingătoare, nu cerea nimic, nici bani, nici bijuterii, ci părea că vrea cu adevărat să ajute din inimă. Dintr-un motiv oarecare,
Au început să-i vină în minte amintiri separate despre Max, care acum păreau suspecte pentru Irina. Iată că se închide în cameră pentru a vorbi cu cineva. Iată că tresare la un apel telefonic, de parcă s-ar teme de ceva. Iată că zâmbește prea forțat, de parcă încearcă să ascundă ceva. Cu cât Irina se gândea mai mult la Max și la comportamentul lui, cu atât mai clar înțelegea. Acum, după cuvintele țigăncii, nu poate avea încredere totală în acest om. Da, într-adevăr, în acțiunile și cuvintele lui era ceva neclar, barela imperceptibil și alarmant. Irina a aruncat cu supărare o pernă în perete. Era mult mai ușor să crezi că Max este bărbatul ideal, jumătatea ei. Iată că se străduiește pentru viitorul lor. Muncește din greu în această firmă a lui, și asta pe lângă munca de sudor. Și despre calitățile lui morale se poate judeca după cât de atent Max se ocupă de familia lui. Acolo unde a fost rănit, unde nu a primit îngrijirea cuvenită, în ciuda supărărilor din copilărie, nu își abandonează rudele în dificultate. Nu este aceasta o calitate demnă de un adevărat bărbat? În trecut, Irina se bucura pur și simplu că Max era lângă ea și se simțea complet fericită. Acum, după această a doua discuție cu Dea, totul nu mai era la fel. Țiganca a reușit să planteze îndoieli în sufletul Irinei. Fata a decis că în ziua următoare va merge singură să o găsească pe Dea și să o întrebe despre tot în detaliu. Dacă spune așa despre Max, să împărtășească și detalii, căci nu a dat nicio concretizare. Numai că, indiferent cât a umblat Irina după muncă pe piață și în împrejurini, Dea nu era nicăieri. Și pe cine nu întreba fata despre țiganca frumoasă și colorată, toți ridicau din umeri. Se părea că nimeni nu o cunoștea pe Dea, aici ar fi trebuit să se relaxeze. Urmărirea țigăncii era în urmă. Nimeni nu o mai deranja. Numai că fata nu putea să nu se gândească la cuvintele de ei. Aceste gânduri o chinuiau. Irina stătea noaptea în pat, ascultând respirația regulată a lui Max, se uita la el în întuneric și încerca să înțeleagă dacă acum poate avea încredere în el, ca înainte. Îndoielile o chinuiau pe Irina. Nu putea să vorbească direct cu iubitul ei, se temea să nu-l supere. Și dacă Dea are dreptate, oare Max, fiind un răufăcător, ar recunoaște planurile lui? Ar fi stupid să te aștepți la asta. În cele din urmă, Irina a ajuns la o decizie neașteptată. Va merge în satul unde locuiesc rudele lui Max, logodnicul ei nu o prezentase încă familiei, deși Irina îi ceruse acest lucru. Dar băiatul doar se ferea. Da, sunt oameni ciudați și nu prea plăcuți. Vor spune ceva, vei suferi apoi. El a suferit destul de mult de la ei. Nu vreau să asculți prostiile lor. Dar acum Irina a decis ferm să meargă în sat. Și dacă nu va vorbi cu rudele lui Max, măcar va afla de la vecini ce fel de oameni sunt și ce fel de om este Max. Fata a gândit un plan. Se va prezenta ca executor judecătoresc, spunând că Max a luat un credit și nu plătește, de aceea a venit la locul lui de reședință. O aventură, desigur, dar cum altfel? Irina era deja obosită de propriile suspiciuni și neliniști. Trebuia să rezolve situația cumva. Și așa, după câteva zile de la decizia luată, fata a luat o zi liberă și s-a dus în sat. Știa adresa lui Max, văzuse în actul lui de identitate. O veche gară abandonată, o platformă de lemn crăpată, un sătuc mic, întins pe ambele părți ale șinelor. Irina a activat navigatorul și s-a îndreptat spre casa lui Max, iată porțile dorite. Robuste, înalte, proaspăt vopsite. Nu părea că cei care locuiesc aici se confruntă cu mari neajunsuri. Cu inima bătându-i tare, Irina a apăsat pe butonul soneriei. Ușa a deschis o fată adolescentă. Înaltă, robustă, cu obraje rumeni, ochii ei aveau aceeași nuanță uimitoare de turcoaz ca și ai lui Max. Lera, cine e? S-a auzit o voce de bărbat din casă. Ești cineva? S-a adresat fata Irinei. Lera. Deci, aceasta este sora lui Max, care are mereu nevoie de bani pentru tratament. Adevărat, dar nu arată deloc ca un copil bolnav. Nu este o fetiță, ci o minune, dar aparențele pot fi înșelătoare. Deci cine ești și la cine? Eu sunt executor judecătoresc. Aici locuiește Max Valerievici Ocheitarov. Tati! A strigat Lera în adâncul curții. Este vorba despre Max. Irina a fost condusă în casă. În interior era o renovare bună. Conversația a avut loc în bucătăria dotată cu mobilier de calitate.
Poate vrei o ceașcă de ceai? A întrebat un bărbat de vârstă medie. Părul cărunt, ochii căprui liniștiți, tatăl vitreg al lui Max nu părea să fie un tiran domestic. Uimitor cum se maschează cu succes. Nu, mulțumesc. Am venit la voi pentru o problemă. Din nou Max a făcut ceva rău, a suspinat bărbatul. Dar luați loc. Luați loc. Înțeleg că discuția va fi lungă. A cerut un credit și nu plătește. A completat stăpânul casei. O poveste tipică. Nici voi nu sunteți primii, nici ultimii care vin aici cu așa ceva. Fie că iau un credit de la bancă, fie că împrumută de la oameni. Și aproape întotdeauna cu gajul părții sale din casa noastră. Toți vin la mine, la cine altcineva. Max este inabordabil. Uneori stă aici, alteori acolo. Nu lucrează nicăieri oficial. Cum reușește să se strecoare în încrederea oamenilor? De fapt, a știut să facă asta încă din copilărie. Bărbatul părea trist și obosit, dar deloc agresiv sau rău. Ceea ce spunea nu se potrivea cu imaginea pe care Irina o avea despre Max, nu era pregătită pentru așa ceva. Max îi povestise cu totul altceva. Bărbatul vorbea și vorbea. Se vedea că vrea să fie ascultat. Ca un psihoterapeut, se descărca în fața Irinei despre tristețile sale legate de fiul său vitreg. Voiam să fiu un tată adevărat pentru el. Credeam că băiatului îi trebuie atenție masculină. L-am dus la pescuit, la vânătoare, l-am învățat totul. Numai că Max. Asta l-a deranjat. Nu voia să muncească, nici să învețe. Credea că unei persoane cu o astfel de înfățișare și minte ca a lui nu-i se potrivește să ducă o viață de sclav. Da, exact așa numea viața oamenilor obișnuiți, inclusiv a noastră. Mereu a avut dispreț față de noi, mama lui, iar apoi a fugit. Irina a aflat că Max a avut ocazional probleme. În dorința de a se îmbogăți pe căi ușoare, nu se sfia să încalce legea, iar tatăl său a fost nevoit să-și folosească relațiile pentru a-l scoate dintr-o nouă neplăcere. Apoi Max a devenit mai prudent. A încetat să mai fie în vizorul poliției, dar problemele familiei sale nu s-au diminuat. Părinții nu știau ce face Max în oraș, dar din când în când creditorii lui apăreau la ei, iar părinții erau nevoiți să plătească datoriile fiului, pentru că o mare parte din acestea le lua cu gajul părții sale din casă. Tot ne întrebăm unde l-am pierdut, în ce am greșit față de el. Soția este aproape sigură că este vorba despre gene. Tatăl biologic al lui Max a fost un escroc. Acum nu se știe deloc unde este și ce face. Atunci, cât trebuie să-ți spună? Nu, deloc, a scos Irina cu greu. El doar se pregătește să ia un credit. Am venit să verific gajul, pentru că suma nu este mică. Nu-i dați bani, s-a animat bărbatul. Te rog, nu-i dați. Refuză-le, dacă poți. Pentru că va trebui să-i dăm noi. Asta este 100%, dacă vrem să nu pierdem casa. Dar noi avem copii. Da, desigur. A dat din cap Irina și s-a grăbit să părăsească acea casă. Pe drum, fata încerca să se liniștească și să înțeleagă cât adevăr este în cuvintele tatălui vitreg al lui Max. El a spus de multe ori că acest om știe să se prefacă că este un om cinstit. Poate că și de data aceasta s-a comportat la fel? Poate că totul este o minciună? Da, bărbatul părea convingător, dar Irina era complet confuză. Cuvintele de ei, fața tristă și obosită a tatălui vitreg al lui Max, toate acestea o învăluiau. Așadar, încă pe drum, sub zgomotul roților trenului, Irina a luat o decizie. Va descoperi ce se întâmplă. Neapărat. Chiar dacă va trebui să acționeze nu tocmai cinstit. Trenul nu ajunsese încă la gară, când Irina a și comandat pe un marketplace. Dispozitive de ascultare. Da, nu este tocmai cinstit, dar Irina trebuie, pur și simplu, să afle adevărul. Acum, motivul nu erau doar cuvintele țigăncii, care putea fi anormală sau escroacă, ci și revelațiile unchiului lui Max asta. Cu siguranță, fata nu putea să ignore. Irina a făcut câteva respirații adânci pentru a se liniști. Iată-le! Câteva zile de așteptare. Câteva zile de ascultare fără sens a înregistrărilor accelerate ale microfoanelor instalate în mașina lui Max și iată-le, răspunsurile la toate întrebările care o interesau pe Irina. Mai exact, întrebarea globală era una singură. Poate fi de încredere Max? S-a dovedit că nu. Când Irina a auzit această conversație,
când a înțeles ce se întâmplă, a realizat de ce Max i-a făcut această propunere. I s-a părut că lumea s-a prăbușit. Da, unele suspiciuni existau deja de la acea întâlnire memorabilă cu țiganca. Dar acum Irina știa cu siguranță. Max era omul care, cu puțin timp în urmă, era totul pentru ea. Era doar un escroc. Un escrocul care plănuia să înșele o tânără îndrăgostită, visând să ia cel mai valoros lucru pe care îl avea, apartamentul. Adică, Max era pregătit să o lase pe fată fără un acoperiș deasupra capului, practic un om al străzii. Da, aveam dreptate. Destinul Irinei ar fi fost atunci jalnic. Dacă planul lui Max ar fi reușit, Irina nu și-ar fi imaginat cum ar fi ieșit din această situație. Cu greu ar fi avut puterea să reziste. Dar acum totul s-a terminat. Nu va fi nuntă. Max nu va obține nimic. Desigur, va fi greu să-i spună totul în față, chiar și înfricoșător. Dar ce dacă îl va enerva pe Max? Cine știe ce-i va trece prin cap? De aceea, Irina a decis să se protejeze. Îi va stabili o întâlnire la o cafenea, îi va spune totul înconjurată de oameni în plină zi și îi va da câteva ore pentru a-și aduna lucrurile. Dacă Max nu va părăsi apartamentul ei în acest timp, Irina va chema pur și simplu poliția și va spune că în locuința ei se află o persoană complet străină. Apoi va locui o vreme la o prietenă. Regina va fi foarte fericită. Tocmai a născut un copil, așa că mâinile și compania în plus nu-i vor strica. În acest timp, Irina va schimba încuietorile din apartament. Căci, desigur, Max are chei. Probabil că va fi greu să rupă relația. Iar lui, ca unui păianjen rău, desigur, nu-i va plăcea să-și lase prada să scape. Max, probabil, va începe să se opună sau să se justifice. Dar Irina trebuie să reziste. Trebuie. După tot ce a aflat, nu pot rămâne împreună. Deloc. Nici măcar pentru o clipă. În înregistrarea din salonul mașinii, care a fost trimisă automat Irinei pe e-mail, se auzea clar planul lui Max, dacă va fi nevoie, probabil că se va putea folosi ca dovadă în instanță, dacă se va ajunge până acolo. Dar puțin probabil. Max Serâlțev are o armă. A fost implicat în probleme înainte și doar datorită relațiilor unchiului său nu a ajuns la închisoare. Dar informațiile despre el și încălcările sale au rămas. Puțin probabil ca Max să vrea din nou să atragă atenția autorităților. Așa că, cel mai probabil, se va împăca cu ideea că victima i-a scăpat de sub control. Se va retrage, pentru a nu suferi el însuși. Această proastă este la mine. Vocea lui Max suna mulțumită și vesel. Se uită la mine. Este complet de acord. Crede totul. Așteaptă nunta. De ce durează atât de mult? Nici el nu este încântat. Dar ea a vrut o căsătorie solemnă, iar asta înseamnă că trebuie să aștepte. Acolo este o coadă. Nu, mai târziu totul va fi bine. Ea va accepta să ia acest credit, ca o drăguță. Desigur, îi vor aproba. Pe garanția apartamentului. Îi voi spune că este pentru afaceri. De mult timp pregătesc terenul. Ea crede că am o firmă și că aceasta prosperă. Doar că trebuie să investească, pentru a putea, chipurile, să înceapă să câștige milioane. Da, desigur, va crede. Îți spun, este o proastă îndrăgostită. Când vom obține banii, vom pleca imediat de aici. La Moscova. Acolo sunt mai multe oportunități. Da, Serghei deja așteaptă. Totul este pregătit. Mulțumesc. Îmi dau seama că planul este bun. Ia. Ce contează? Să facă cum vrea. Să se descurce. Să considerăm că a plătit o lecție de viață valoroasă. Să nu aibă încredere în toată lumea. Se va descurca cumva. Ce? Nu-mi pare rău. Trebuie să-i învățăm pe proști. Irina nu putea să-l audă pe interlocutorul lui Max, dar înțelegea că acesta era complicele lui. Sau complicele ei. Era imposibil să se determine cu exactitate. Din monologul omului pe care Irina l-a considerat cândva cel mai apropiat și drag, a înțeles totul. Max era într-adevăr un escroc. A așteptat să se căsătorească, pentru ca Irina să se simtă cu el ca o familie și să ia un credit pe garanția apartamentului ei. I-ar fi putut oferi o sumă bună la bancă. Și Irina, cel mai probabil, ar fi făcut așa, fără nicio gândire ascunsă. Îl iubea pe Max, avea încredere în el. Visa la un viitor comun,
de preferat fără griji. Ar fi făcut multe pentru ca afacerea bărbatului ei să înceapă să aducă un venit stabil, căci acesta era bunul lor comun de familie. Cum altfel? Și se pare că Max avea planuri complet diferite. Negre, rele, criminale. Voia să obțină bani cu orice preț. Soarta ulterioară a Irinei nu-l interesa. De la momentul în care Irina și-a deschis ochii asupra lui Max, au trecut exact 2 luni. El nu mai era în viața ei. Irina, ca de obicei, se întorcea acasă de la muncă și nici măcar nu s-a mirat când la poarta pieței l-a văzut pe Dea. Țiganca a zâmbit larg și s-a grăbit spre fată. Irina s-a bucurat de această întâlnire. A pornit și ea spre Dea. Știu că ești bine, a zâmbit țiganca Irina. Ai ales calea corectă, spre un destin luminos. Ai făcut alegerea corectă. Știu că a trebuit să depui eforturi singură, să muncești, dar nu am putut să-ți spun totul din prima. Așa nu se face. Trebuia să o faci singură. Înțelegi? Irina a dat din cap. Da, îți mulțumesc. M-ai ajutat foarte mult, chiar fără să știi ce s-ar fi întâmplat cu mine dacă planul lui ar fi reușit. O soartă jalnică te-ar fi așteptat. A dat din cap țiganca. Probabil că nici nu-ți voi spune ce s-ar fi întâmplat, ce ar fi putut să se întâmple. Dar nici nu mai contează. Max a dispărut. Din viața mea, din oraș în general, a spus Irina. M-am temut că ar putea începe să mă urmărească, pentru a se răzbuna pentru planul eșuat, din cauza furiei. Nu te îngrijora, a dat din cap Dea. El a dispărut cu adevărat din soarta ta pentru totdeauna. Are soarta lui și va prinde ce merită, dar nu prea curând, mai târziu. Va fi o lovitură dură, dar dreaptă. Sper că nu voi mai auzi de el. Nu vei auzi, nu vei ști, dar, desigur, nu-l vei uita. Soarta mea, datorită întâlnirii noastre, a luat și ea o direcție corectă. Adică te-am ajutat și eu? S-a bucurat Irina. Ai spus ceva despre asta, dar nu am înțeles foarte bine. M-am îndrăgostit acum câțiva ani. Foarte tare, de un băiat, inima căruia aparținea altei fete. Așa că am făcut un ritual. Am schimbat soarta cu ea. Băiatul acesta era destinat ei prin soartă, iar apoi a devenit al meu, iar împreună cu el și soarta acelei fete a devenit a mea. Și în această soartă sunt atât de multe pierderi, atât de multe tragedii, atât de mult întuneric. Când am realizat asta, m-am îngrozit, dar era deja prea târziu. Pe Dea au început să o apese necazuri și pierderi, ca dintr-un corn al abundenței. Băiatul pentru care am făcut totul a murit curând. Așa era scris în destinul lui. Copilul pe care Dea l-a așteptat atât de mult a murit la naștere. Însă și țiganca a început să se îmbolnăvească și să se ofilească. În general, soarta străină o apăsa, îi lua încet puterile și viața. Trebuia să fac un ritual invers pentru a-mi recupera soarta. Pentru asta, Dea avea nevoie de o fată, cam de aceeași vârstă cu ea, o fată care se află la o răscruce. Țiganca trebuia să o ajute, să o îndepărteze de pericol. Te-am văzut atunci, în rândurile de pește de la piață, și am înțeles imediat totul. Am înțeles imediat că tu ești exact ceea ce-mi trebuie. Dar mult timp mi s-a părut că nu m-ai auzit, că nu mi-ai crezut. Am crezut că totul este în zadar. Nu vei începe să-l suspectezi pe logodnicul tău. M-ai considerat nebună. Am văzut asta. Și din cauza ta mi-a fost frică, din cauza mea. Apoi am avut un vis și am înțeles. Totul este bine, te-ai descurcat. Ești o mare fată, ne-ai salvat pe amândouă. Și ce? Acum chiar totul va fi bine pentru mine. A zâmbit Irina. Este uimitor, dar Dea, pe care o vedea pentru a 3-a oară în viața ei, îi se părea cineva apropiat, aproape de sânge. Destinurile lor s-au intersectat într-un mod atât de neobișnuit. Este pur și simplu incredibil. Da, acum totul va fi bine. Dar de la tine depinde în continuare foarte mult. Da, aproape totul, a răspuns Dea. Ai devenit diferită, mai puternică și mai înțeleaptă. Această poveste te-a schimbat. Acum nu vei face mari greșeli pe drumul tău. Și, bine, deschide-mi viitorul. Îl vei întâlni pe omul tău. Îl vei recunoaște imediat. Vei înțelege imediat că el este. Ne vom mai întâlni? A întrebat Irina. Asta este puțin probabil. Tabăra noastră se mută în alte colțuri.
Nu ne place să rămânem pe același loc. Pământul este mare. În jur sunt atât de multe lucruri interesante. Îmi pare rău. Dar mă bucur că ne-am cunoscut. Și eu mă bucur. A zâmbit Dea.